Salutare ratonașilor și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi aparent sunt voi face ca și cum o serie și asta e primul episod și o să vedeți voi ce e. Seria va începe în 3, 2, 1 și... Aoleu, unde sunt? Unde sunt? Da, mi-amintesc. Ăștia să ia 3 trădători. Voi nu știți. Practic eu aveam o mafie și aveam 3 trădători. Și eu știam că cine sunt, dar ei nu știu. Acum? Și ca să știți, ăștia toți 3 și că sunt muți, nu știu de ce. Da. Nu știu cum. Dar ăștia... În fine. Băi, noi te-am salvat. Ne ești dator cu viața. Ești mod aici. Tu mă trădezi pe mine. Stai, ce? Nu te-am trădat? Băieți, ăștia aflat. Bă, mai am numai un glonț pe Deagle. Pe cine vreți să omor? Băieți, fiți gata să trăgați în 3, 2, 1. L-am omorât. Trebuie să fug. Nu. O să mă prindă. Trebuie să stau și eu să fug. Ok, cred că m-am dus destul de departe de ei. O să mă ascund totuși aici. Ok. Oh nu, au mai venit ăștia de-a lor. Aleu, cât sunt? Da, am mai găsit niște încărcătoare în paletă, nu știu de ce. Stați! O să muriți cu toții. Poliția e chiar aici. Sus de tot, dacă nu știați, este poliția. El vă zice ce așa se întâmplă și cu voi, dacă nu ascultați ce zic. Și tu de ce ești în pielea goală lângă mine? Nu de aici. Cred că e un călc enervat. Băi, vezi că șeful are 200 de oameni. Te poate bate din 3 șuturi și 4 mișcări. Te omoară, te ucide. Ești, mă, cine mă ucide, mă, pe mine? Nu, te rog, ai milă, te rog. Te rog, aflai multe informații pentru tine. Nu. Ok, i-am făcut pe toți să tacă. Acum, revin când termin de strâns toate. Am terminat de strâns oamenii de pe jos. Acum o să mă duc. La ăia. Mă duc la ei. Sunt 2 în viață și eu mai am 2 gloanțe. Nu pot rata. Nu trebuie să mă vadă. Eu arme, gen, cine de bla bla bla. Ce ăla mă poate vedea. Mă poate omorâ 3, 2, 1 și... 1, cred că mă știe. 1, uite-l. E ăla care e viu. Mai trebuia să fie unul viu. Nu. Ok. Înainte să mă vadă. 3, 2, 1. Nu mai am gloanțe. Parcă aveam gloanțe. 3, 2, 1. Mort. 1.
S-a trezit din mor și eu nu mai am gloanțe. Na. Mai vrei? Mai vrei bătaie? Mai vrei? Mai am 6 gloanțe. Ok, bun. Stai, nu mă omoră, te rog. Am și eu viața, vreau să trăiesc. Poți să-l trăgești pe șeful pentru tine. Pot afla multe informații. Pot să te ajut. Pot să te ajut să-ți găsești tatăl. Dacă stai, tu de unde știi ce vreau eu să găsesc? Ca să știți, clanul ăla mi-a furat tatăl. De unde știu? Păi știu de la șeful, el și l-a răpit. Ne-a trimis acum și te omorăm pe cine? Dar putem să te ajutăm și împreună, putem doborî orice. Ok. M-am săturat de făcea. Ok, astea cred că gen... Nu, da. În fine... Ce caută poliția aici? Deja m-a văzut, trebuie să merg. Bună ziua. Cu ce vă pot ajuta? Bună ziua. Am venit pentru un mandat de arestare asupra numerului vostru pentru făcurea numărului de 10 crime. Veniți cu noi sau vă luăm cu forța. Nu. Ce să fac? Am uitat. Fiți atenți. 3, 2, 1 și mâinile sus. Nu mă face să trag. Vă omor și pe voi. Uitați. Vă omor pe toți. Nu mă face să trag în cap data viitoare. Nu mă faceți. Credeți că nu sunt în stare? Sunt. Luați-l cu forța. Nu! Nu! Nu am gloanțe. Nu! Scrieți la comentarii ce să fac.